Acum, micii paleontologi o să ne explice cum au găsit cei 3 dinozauri. Când l-am găsit pe Tyrannosaurus Rex, el era așezat așa, cu capul invers. Capul nu era la locul lui. Iar gâtul lung avea gâtul aici, iar capul peste al pteranodonului. Da. Și atât? Iar pteranodonul a fost așezat în mijloc, sub capul Tyrannosaurus Rex și sub capul erbivorului gât lung. Bun. Și acum trebuie să vă gândiți care a fost povestea lor. Cum au murit acești 3 dinozauri, da? Eu cred că acest gât